Primul lucru pe care l-am constatat când am ajuns aici e că nu se mai vede printre copaci. Da, frunzele, cel puțin la arbuștii ăștia mai mititei, poate să ne șuștor și niște copaci care cresc mai mari, habar n-am, dar nu se mai vede. Ușor, ușor și uite ce verde! Verde! Da, tot am vorbit și ieri și astăzi cu copiii despre păsări și pomeneam de locul ăsta în care ar trebui aduși. Ar fi fost cea mai frumoasă experiență să fi văzut la fața locului. Vezi, auzi, simți. Copacii sunt în floare, am văzut primii meri, suntem în 21 astăzi. Și uite, aici e un cireșel micuț, un cireșel, dar nu pot să intru că aici e apă, dar cireșelul e acolo. Da. Foarte frumos a fost astăzi, foarte, foarte frumos. O plăcere să lucrez cu ei, o plăcere. Uite cum cântă, auzi cum cântă, nu uite, auzi. Toferul, pe ce trebuie să fii și pițigoi? Am văzut azi cu copii, le-am arătat copiilor pițigoi, așa mai învăț și eu păsările, că nici eu nu le știu foarte bine. În altă ordine de idei, am văzut un articol astăzi, o postare mai bine spus, dar era destul de grăsuță, în care povestea despre Dandelion, despre, îi spuneam eu, mă rog, nici nu mai zic cum îi spuneam, despre popădie și cât e de importantă popădia acolo unde crește, deselenește. Am înțeles că ori e solul prea acid, ori n-are calciu, ori și ea prin rădăcinile pe care le are îl ajută și scrie acolo că poți să mă rupi cât vrei tu și să mă smulgi, că eu am să mă întorc de două ori mai puternică. În cazul ăsta mi-aș dori să fiu o păpădie. A, nu de două, dar măcar o dată mai puternică. Greu am ieșit astăzi, foarte greu. Da, uite, am fost inspirată. Aici miroase a urzici. Am fost inspirată că am ieșit, că... Uite și urzica sălbatică a apărut aici. Dacă intru, îi râușorul ăsta. Uite-o pe doamna. Urzică sălbatică și aici îi ruda ei cea țepoasă. Uite. Urzicuța. Să mă înțepe alea, că urzica asta la altă, să mă înțepe. Ce dacă? Vai, țin minte că eram copii și ce mai alergam, ne băgam prin urzicile astea, eram tot plin de bășici. De beșici. Da, erau așa ca niște blânde. Acum e mai multă zarvă, sunt mulți copii. E weekend. Uite aici încă un cireșel. O să facă și el câteva fructișoare dacă o să apuce. Ia uite-l. Cât e de drăguț. Mai frumosule, mai. Cine o să mănânce din roadele tale? Vreun graur înfometat. Sau poate un om înfometat. Așa de tare m-am tăiat aici la deget, mi-am tăiat laterala asta cu tot cu unghie și nu când am reconstituit, că nu am aruncat bucățica aia. Bine, nici nu era tăiată complet, asta trebuie să spun, că așa a fost. Uite rața acolo, dar nu cred că se vede, că e departe. Adică, departe, ea e lângă mine, da. Plin de rațe aici.
Și când l-am pus la loc, mă rog, nu l-am pus ca lumea și a rămas așa o cută care se simte foarte rău. Uite, două. Pe apă. Plecat. Două rațe crăcănate. Da, și l-am pus înapoi și nu l-am pus bine și a rămas o cută care agață. Mă rog, l-am tăiat un pic cu forfecelul, că era clară treaba că nu mai era nimic, că era un țesut mort. Auci! Tepenile. Așa de frumos au lucrat azi copiii. Am făcut păsări din plastilină, cărora le-am pus pene. Erau niște pene de porumbel pe care le-am hăhăt de când. Mi le-a dat mie o doamnă tare drăguță. Și uite că le-am pus la uscat, după aia l-a păstrat. Și astăzi am folosit o parte dintre ele. Uite, apar mult mai multe, sunt mult mai multe papădii. E frumos. Frumos ar putea să fie un pic mai curățat, da. Cine mă împiedică pe mine să-mi iau un sac de gunoi când vin aici și să mă igienizez? Nu mă împiedică nimeni și probabil că următoarea dată așa am să fac. Da. Mi-ar fi plăcut mult, am încercat cu Luca să-l aduc, să vadă, să audă. Multe dintre ele le-au uitat, eu mi le-am, mă rog, avându-le notate. Mă reîntorc la ele și îmi face o plăcere deosebită să le văd. Dar el le-a uitat, prin urmal, nu pot să ții minte totul. Dar pentru mine, pentru mine astea au fost momente pe care nu le pot uita. Cât am să fiu cu mințile împreci, am să le reamintesc. Mi le reamintesc. Am terminat iarna vrăjitoare, foarte frumoasă. Acum mai am doamna de la o merge foarte greu. Am mai putut să înaintez, o deschid și îmi fuge mintea. Ai vrea, uite și toporașii. Uite ce frumoși sunt. Dar eu cam mâncam melci. Da. Și citesc că mai pot simite. Iubirea, nu știu cum. Mă rog, o carte de la Nemira. Îi face reclamă o grămadă frumoasă cu o tipă biolog care e căsătorită, are o fetiță, Ruby, și a trecut printr-un cancer, acum e mai ok, dar soțul ei descoperă că de fapt, ea nu e cine zice că e. O cheamă și altcumva și-a făcut și studii la altundeva, decât spune ea. Uite ce multe mlădiții are. Asta cred că ar trebui toaletate. Eu nu mă pricep la copaci, dar cu siguranță, pentru că dacă sunt lăsate așa, cresc niște crengi foarte mari. Da, ziceam că mi-ar fi plăcut să fi fost și eu pusă în fața unor așa. Ia uite aici, se joacă vole. În fața unor astfel de provocări. Uite asta cât e de frumoasă. Un pic mâncată deja.
Uite și aici, acolo sus e o ceartă conjugală. Ah, și un pui care a fost scăpat din cuib. Da. Da, mi-a fi plăcut, dar am trăit în alte vremuri, în alte. Noi ne jucam mult afară cu copiii și era foarte frumos și foarte bine. Uite fetițele astea cum joacă aici, ce frumos! Foarte frumos! Super fain! Asta e, cred că am să mă duc pe partea alaltă să nu le deranjez. Nu? Că așa ar trebui, cred. Și așa am să și fac. Mă duc înapoi tot pe aici. Da, e vineri. Mai am descris un articol. Trebuie să termin niște materiale. După aia mai am de făcut unul pentru un i-am zis băiețel și Luca s-a amuzat. Un tânăr care termină și are o lucrare de licență și sau nu știu ce, mă rog, un material, nu știu ce e, dar are nevoie de o machetă și urmează să-i dau răspunsul astăzi, dacă pot să-i o fac sau nu pot să-i o fac. Și cam asta. Nu rest nimic. Uite, ciorile astea sunt pe aici pui morbide, așa, dar asta e adevărul. Sunt pui care scăzuți din cuib în diferite etape ale de la cei mai mici, ia uite, până la deja care au un pic de, adică mai aveau un pic și ieșeau penele. Dar se vede că la ei, adică selecția e crudă și nemiloasă. Asta e. Urmează un weekend. Să ne bucurăm, zic.